Astăzi te provoc la un meci de handbal. E ținută perfectă, ideală pentru acest sport. Totdeauna m-a plăcut la tricou și costum să fiu la un meci de handbal. Dar eroul de poveste este mare și la propriu și la figurat. Cine o fi? Pentru că trebuie să-i spunem la mulți ani, eu împreună cu tine, că devine mai înțelept. Cu un an. Și are 39 de înțelepciuni până acum și o să mai aibă încă de două ori pe atât. La mulți ani, Mihai Cătălin Popescu. Bună ziua, mulțumesc frumos. De-a Domnul să fim toți sănătoși, că asta e cel mai important. Cum vrei să vorbim în emisiune, Cătălin? Să nu vorbești deloc? Cătălin, cred că nu o să vorbesc, da, probabil. Mergem pe Pope? Cred că Pope e cel mai indicat, pentru că toată viața, cam toată lumea mi-a spus Pope. Așa cum am povestit și mai devreme, cred că și Mihai la un moment dat mi s-a părut destul de ciudat. Dar da, Pope mi-a plăcut întotdeauna. Când erai mic, ți-a plăcut spanacul de ai fost Pope Marinaru sau mâncai ce mânca așa lumea la Găiești în anii aia? Da, a fost chiar o poveste pe tema asta la Constanța, când am început să joc din ce în ce mai mult și aveam performanță, să zic așa, personală. Chiar am făcut o emisiune pe Papai Marinaru. Toată lumea a crezut că mi se spune Pope de la Papai, de la Popescu. Multă lume mi-a spus și Papai. Deci nu este nicio problemă. Chiar am urmărit foarte mult desene animate. Deci... Îți place? Ce personaj îți place din desenul animat? Papai. A, Papai? Eu sunt fan Donald. Ok, Mickey Mouse mi-a plăcut foarte mult. Perfect, Pope. Uite, și nu mergem nici la Constanța, nici la Turda, unde suntem în sala sportului Gheorghe Barițiu, și mergem taman unde se fabrică frigiderele. Era o criză înainte de 90, trebuia să ai relații foarte mari, să aduci un frigider de la Găiești. Da. Du-mă cu povestea la Găiești. Da, acolo m-am născut. Tatăl meu a fost și el handbalist, tot portar. Cred că așa am prins această plăcere de a juca handbal. Dar la început nu am fost portar, am fost inter. Interstâng? Când am început handbal, am început ca și interstâng, da. Mi-a plăcut foarte mult să dau gol, nu să-l apăr. Dar la un moment dat, pe parcursul junioratului, am fost nevoit să intru în poartă și la un meci am închis poarta. Și de atunci antrenorul a început să mă bage o jumătate, o repriză în poartă, o repriză inter, da, sau invers. Și la un moment dat, tatăl meu, fiind și el portar, a vorbit cu antrenorul meu, care eu îi mulțumesc foarte mult pentru că el m-a ajutat foarte mult în cariera mea de sportiv, domnul Gheorghe Mircea. Și ca om și ca sportiv, chiar a fost unul dintre antrenorii pe care eu îi respect foarte mult și încă mă întâlnesc cu dânsul când mă duc acasă. Și îi mulțumesc pe această cale. Sunt un pic emotiv pentru că mi-a oferit multe pe toate planurile, și sportiv și sufletesc, să spun așa. Cam asta e îmbrăcămintea unui antrenor, să aibă grijă de sportiv și dincolo de suprafața de joc. Da. Tot timpul îmi trimite mesaje și când sunt bine și când sunt în mai puține momente bune. Așa cum am zis, tatăl meu a vorbit cu el și a spus că de acum încolo ar trebui să joc în poartă pentru că aici o să am un viitor. Tata. Tatăl meu. Da. Bun. Mama? Mama mea este... A jucat și ea basket în liceu, din câte știu, din câte mi-a povestit. Da, tot timpul se laudă că a fost și ea sportivă și că a jucat basket și am luat acest fenomen de la amândoi, nu numai de la tata, care a fost sportiv. Întotdeauna m-a susținut. A fost un pic împotriva mea, pentru că mi-a spus că întotdeauna trebuie să fac, să fiu bun și la școală. Școală? Și la sport. Și cred că m-a ajutat foarte mult și chestia asta pe planul școlii și cam atât. Ai fost unele bun, pentru că și după ce ai continuat studiile, deci nu... Am continuat studiile, într-adevăr. Le-ai îmbinat perfect. Da, da, am început cu plecarea mea la Pitești, unde la acolo... La câți ani? La 14 ani. La 14, la liceu. Ai lăsat mâncare acasă?
A fost destul de greu, dar a fost cât de cât ok, de, pentru că eram aproape. De aici, Pitești, nu e o distanță. Eram la 40 de kilometri, da, și ne vizitam în fiecare weekend, mergeam în fiecare weekend acasă, fratele meu era și el cu mine și acolo am fost la Universitatea din Pitești, la handbal. Am început handbal acolo, am făcut liceul de informatică-matematică, Ion Barbu, și acolo am avut antrenor pe domnul Mihailă, Paul Mihailă. Acolo pot să zic că am făcut primul pas spre seniori al meu, în care am adus clubul, a intrat în prima ligă din România, erau în Liga a doua. Atunci am jucat pentru prima oară titular, să zic așa, și am reușit să fac două meciuri foarte bune pentru intrarea în ligă și chiar m-am bucurat foarte mult pentru că am adus acest aport clubului. Iar după acești 2-3 ani în care am petrecut la Pitești, am fost chemat la echipa națională de juniori și apoi am fost sunat să merg la Constanța. Până să ajungem... Tu ai un ghinion fantastic, eu aici nu trebuie să vorbesc decât de două echipe de club. Ai două decenii de handbal și doar două echipe de club, adică trei. Astăzi suntem la Potaisatul, da? Cred că aici ar și semnezi despărțirea de postura de jucător. Probabil, nu știu. Probabil că da. Dar du-mă cu povestea, dacă ți-e dor de Găiești. Da. Cât de neastâmpărat erai tu în copilărie? Eram destul de năzdrăvan, să zic așa, între ghilimele, dar întotdeauna... Erai mic în ghilimele, cum ești astăzi? Am fost mic până în clasa 6-a, ca și înălțime, ca să vorbim pe tema asta. Am fost destul de mic. Toată lumea era mai mare ca mine, eram foarte frustrat. Da. Și... Te-ai adunat? Da. Bine, nu eram chiar foarte mic, aveam totuși 1,80 m în clasa 7-a. Dar erau și fete mai mari ca mine în perioada aceea. Și eram destul de frustrat. Eu cu fratele meu făceam tot timpul linii la ușa de la baie, tot timpul. E mai mare ca tine, fratele tău? E mai mare ca și vârstă, ca și înălțime, a rămas mai mic. A rămas mai mic, e perfect. El a rămas la 1,82 și eu într-o vară, în 3 luni de zile, am crescut 12 cm. M-am dus la 1,92 într-o vară. Și eram foarte fericit, foarte mândru. Erai uriașul clasei. Da, eram uriașul clasei. Chiar când am plecat de la Găiești la Pitești, când am intrat în clasă, unul dintre colegi mi-aduc aminte că mi-a spus că avem și noi unul mare în clasă. Ce bine! Da. E perfect. A fost ok. După două decenii și ceva, despre o înaltă performanță, dând filmul înapoi, ai bănuit atunci când din inter dreapta intri în poartă, vei ajunge așa departe? Nu cred că m-am gândit de la început. Ce vedeai tu în momentul când ai început handbalul? Unde vreau să ajung? La început mi-a plăcut foarte mult. Am făcut multe sporturi. Între timp făceam și handbal, am făcut și basket, karate, tenis, volei. Le combinam pe toate, îmi plăcea să fac sport în general. Dar handbalul cred că mi-a dat pasiunea aceasta, mi-a dat-o având în vedere că mă duceam la tata la meciuri când eram mic, aveam 5, 6, 7 anișori, în care mă duceam afară, jucau afară pe bitum. Atunci pe vremea aia și eu am făcut antrenamente tot așa, am început pe bitum afară. Și dacă aveai noroc să și plouă în ziua respectivă, mingea era gata. Am făcut și pe zăpadă și pe ploaie. Da, ne-a întărit, pot să spun, și chestia asta. Dar cred că am făcut-o din plăcere și din bucurie. Dar ai văzut unde ți-ai propus vreodată? Bă, vreau să ajung la sincer, națională. Sincer, nu vedeam la televizor chestia asta. Nu dar nu pentru tine, ce ai simțit? Că poți să duci mai mult? Am vrut să fiu cel mai bun întotdeauna în ceea ce fac. Orice am făcut, mi-am dorit să fiu, să ajung numărul 1, să fiu campion, să fiu cel mai bun portar sau cel mai bun inter, cel mai bun marcator, cum am fost în vremea junioratului. Am avut chestia asta și mi-am dorit-o foarte mult dintotdeauna, pot să zic chestia asta, da. Și începe mera HCM-ului din Găiești. Da. Taman pe malul Mării Negre,
Da, a fost o schimbare foarte mare pentru mine, dar în același timp la HCM Constanța am ajuns, dacă nu mă înșel, 6 dintre colegii de la tineret, generația mea, care ne-au făcut contracte pentru echipa de seniori. A fost totuși o schimbare, dar nu prea, pentru că ne-am întâlnit colegii de la Național. Natural erai, da, ne-am întâlnit acolo și am încercat să evoluăm fiecare cât am putut de mult. A fost destul de greu la început, pentru că eram destul de tineri. Ne doream foarte mult să jucăm, dar era greu pentru și că... Și proiectul HCM Constanța atunci era unul foarte puternic. Era foarte puternic. Exact când am ajuns. O să povestim noi. Exact, în 2003, când am ajuns, deja se vorbise să devină campioni, să joace în cupele europene. A fost un impact foarte mare pentru mine și pentru cariera mea ce va urma. Cred că ai acumulat undeva la 10 titluri de campion național cu HCM, nu știu. Da, am 9. Undeva, 9? 9 titluri de campion, și 6 cam tot atâtea cupe, de handbalistul anului. 10. Acolo 10, aici sunt 9. Am acumulat 10. Supercupa României, cupele europene. Supercupa României de 4 ori, Cupa României de 6 ori. Zici, da. Sunt. Sunt. Perfect. Sunt. Și acum am povestea asta. Dă-mi un meci memorabil de la HCM pe care ai vrea acum să oprim povestea și să intri în poartă. Sunt multe. Sunt multe. Cel care m-a marcat cel mai mult, dar nu am jucat, a fost cel cu Barcelona din 2004, în care vedeam jucătorii că erau idoli pentru noi și ajunsese să jucăm împotriva lor și la final să câștigăm împotriva Barcelonei. Era ceva extraordinar. Mi-aduc aminte de momentul când am intrat în sală, iar sala sportului din Constanța era arhiplină și erau toți deasupra, acolo, în picioare, toată lumea, și au început să cânte HCM Constanța, și acum mi se zbește pielea pe mine. A fost un impact imens. La 19 ani să poți să ai un asemenea imbold, sau nu știu cum să-i spun, a fost extraordinar. Dar cred că cel mai important meci pe care cred eu că aș putea să intru acum în poate ar fi cel cu Montpellier de la Buzău. Dacă atunci nu s-a putut juca la Constanța. Da. Când ne-am calificat din grupele cupei HF, acolo am bătut pe Montpellier, care erau cu frații Carabatici, erau o echipă. Cred că erau, dacă nu mă înșel, campioni pe vremea aia. Da, campioni, își jucau un top 3 Franța, da, în permanență. Da, da. Și am făcut un match extraordinar, care și acum mă mai uit pe el pe YouTube. Recunosc. Sunt ultimele 6-7 minute din match, dacă nu mă înșel. Și tot timpul mi-aduc aminte când am apărat ultima minge din match și toată echipa a venit și a sărit peste mine, am făcut o grămadă de cereviuri, cum se spune în copilărie, și toată lumea a sărit pe mine și a fost un moment pentru mine pe care o să-l păstrez toată viața. Și mai este un match, tot așa ultimele 10 minute, cu Chambéry? Cu Chambéry, da. La fel, și acum îmi vine... Nu mai rețin, deci din amintiri tu mă corectezi. Da. Ultimele 10 minute, 22-20 pentru francezi? Din câte știu eu, da. 22-20. Aminte foarte bine. Două goluri diferență în Franța. Da, Chambéry, da? Da. Așa a fost. Te rog să-mi povestești ultimele 10 minute. Dar lăsăm pe primitori. Nici eu nu prea mai știu așa. Cum în detalii, știi că ai apărat tot? Am apărat, într-adevăr, știu că am avut o serie de intervenții. Dacă nu mă înșel în acel meci, știu că... Parcă mi-am aminte că am primit și 2 mingi în cap. Exact. O să vă... Da, au am fost. Primit 2 mingi în cap. Luase la, dacă nu mi-aduc aminte bine, și Micu luase cartonaș roșu. Cartonaș roșu, da, da. Noi da. Eram minus 1. El fiind unul și dintre cei mai buni prieteni ai mei. Da. A fost un meci
un meci frumos care l-am câștigat. Știu că am avut, dacă nu mă înșel, returul cu ei, cred că perioada aceea a fost, nu? În care am avut returul cu ei în Franța și acolo parcă am pierdut, dacă nu mă înșel. Dar da, atunci, nu, victorie, la Constanța a fost 10. O victorie destul de mare, pentru că și Chambéry, ca și acum, știu că erau tot la fel în primii 3-4 din campionatul Franței. Sunt multe la Constanța. Ai luat minge în cap. Da, îți mai aduce aminte de meciul cu Everton? Și acolo ai luat-o în cap. Și acolo am luat-o. Și acolo era tot rău? Știu că am stat ceva pe jos. Am luat foarte multe mingi în cap, într-adevăr. Am avut o perioadă la Constanța cu domnul Omer Haihan. Am avut o săptămână în care am primit în fiecare zi minge în cap la antrenament. Și știu că atunci domnul Omer a zis că, domnul profesor Omer a zis că cine mai dă în cap plătește o amendă, dar și bere la toată echipa. Dacă se mai dă în cap. Și atunci ai scăpat. N-ai mai fost cât de cât am scăpat. Poate cine vrea să mai bea o ladă de bere. Dar, o întrebare. Tu când ieși și vine oricine, atacantul respectiv, da, mai sare încă 3 metri, la 1 metru de tine, aruncă cu mingea la 170 de km pe oră, tu închizi ochii. Sunt momente, cred că sunt inevitabil când îți închizi ochii, dar în momentul când el aruncă la poartă, nu, trebuie să fii foarte atent la gestul lui de aruncare. Când ai timp să gândești unde o aruncă, pentru că eu n-am timp să explic. Este vorba de antrenamentul pe care îl faci zilnic, de video pe care îl faci înainte de meciuri cu fiecare jucător în parte. Da, ideea asta de a face video cu fiecare jucător în parte este un lucru extraordinar care se poate face astăzi, pentru că înainte nu existau CD-uri sau, bine, erau casete, dar făceai foarte, foarte greu rost de ele. În ziua de azi avem această posibilitate și este un avantaj pentru noi, dar în același timp, ca și portar, trebuie să ai o memorie destul de bună ca să poți să ții minte 16 jucători unde aruncă, din ce poziție, de pe semicerc, de la 9 metri, din 9 metri, de afară din 9 metri. Sunt niște... Cum îți dai seama etape... că ai pe ziua aia bună în care astăzi băiatul scoate tot? Voi faceți ce vreți că băiatul vă scoate. La început de meci, cred că fiecare portar, dacă își intră în bulan, cum spunem noi așa, sportiv, apără primele 2-3 mingi, începi să ai mai multă încredere în tine și atunci prinzi încredere în tine și cred că ai toate șansele să ai un meci foarte bun. La început de meci, în general. Ai fost bucuros când l-ai scos la pensie pe Rudi Stănescu? Nu știu dacă am fost bucuros ca și sportiv, da, dar suntem prieteni foarte buni. Am avut o relație cu Rudi extraordinară, pot să zic, 12 ani și la Constanța și la echipa națională. Un lucru care nu cred că s-a mai întâmplat, să fie doi portari de la aceeași echipă 10 ani de zile împreună. Și am avut o relație și avem o relație foarte bună. M-am înțeles foarte bine cu el, am fost cu el în cameră chiar la începuturi. M-am învățat foarte multe. De la el am învățat și chestia aceasta cu video, cum să mă uit la fiecare jucător. Acolo am început să învăț acești pași, să zic așa. Întotdeauna stăteam în spatele porții să văd cum apără, cum stă, pentru că era un idol pentru mine când am văzut la Constanța, era unul dintre cei mai buni portari ai României. Și era normal să-i iau modelul. Dar când am ajuns, scopul meu a fost să-l depășesc și să ajung să fiu numărul 1. Într-adevăr. Ai și reușit. Da, am reușit, într-adevăr. De ce are nevoie un portar să devină uriaș în afară de șansă? De multă muncă. De multă muncă, de... Lăsăm șansa și munca. Ce mai are nevoie un portar? Eu cred că trebuie să ai un antrenor care să poate să-ți ofere sprijinul necesar, un antrenor de portari care știe ce înseamnă fiecare pas pe care tu ca portar trebuie să-l faci. Pentru că portăria nu înseamnă să te bagi cineva în poartă și
dacă ți-e frică sau nu ți-e frică, o să devii portar. Înseamnă ore multe de muncă, antrenorul care să-ți explice exact greșelile, video cu tine care să ți le vezi tu singur. De exemplu, la Constanța, eu nu am avut antrenor la Constanța când am început acolo. Nu aveam antrenor de portari. Pe parcurs am avut foarte mulți antrenori de portari foarte buni, care m-au ajutat foarte mult în cariera mea, dar la începuturi, ca să fac o paralelă, mă antrenam singur. După fiecare antrenament, rămâneam... Mai stăteai în sală. Rămâneam în sală, mă legam cu elasticul de picioare, făceam exerciții pe care nu le vedeam, pentru că nu aveam unde să le văd. Mă gândeam la ele și încercam să fac pentru viteză, pentru reacție. Mai puneam ceva kilograme pe mine ca să fiu mai greu, apoi mi le dădeam jos. Cred că trebuie să vrei tu să devii cel mai bun. Cred că asta este, din punctul meu de vedere, unul dintre factorii cei mai mari pe care poți să devii unul dintre cei mai buni, trebuie să-ți dorești cu adevărat. Dorința asta o mai vezi astăzi? Nu da. La Pope, ci în altă parte. La mine o văd. La tine la mine încă o văd, pentru că încă îmi pun obiective pe termen scurt, pe termen lung, îmi pun obiective și vreau să le depășesc, pentru că așa am trăit toată viața și eu cred că dacă vrei să devii ceva, trebuie să-ți pui obiective. Că sunt pe o zi, pe o săptămână, pe o lună, pe trei luni, pe un an, trebuie și cât să mai le ai. Puternice, chiar dacă te sperie poate dorința chiar respectivă. Chiar dacă nu le reușești. Au fost 5 ani de zile în care eu nu mi-am reușit aceste obiective. Să fiu cel mai bun, să iau locul lui Rudy, să iau această diplomă de cel mai bun jucător de handbal din România. Mi-am dorit-o din primul bine, an de când am ajuns. Bine, ți-ai dorit odată, dar cred că a 10 ore te-ai plictisit. În fiecare n-ai recomandat. Vă rog să dați și la altcineva. Nu, să știți că în fiecare an mi-am dorit-o. Și cred că asta m-a și împins să o câștig de atâtea ori, pentru că întotdeauna mi-am dorit și poate că eram un pic invidios pe persoana care în anul respectiv a câștigat și n-a câștigat eu. Și mă gândeam de ce n-am câștigat-o, ce am făcut rău, ce trebuie să fac, cum trebuie să fiu mai bun ca să o iau din nou, ca să o câștig din nou.